Salutare tuturor! Sunt eu Mirela și astăzi voi vorbi despre cărțile format fizic, cărțile format audio. Sunt foarte curioasă să aflu părerea voastră, ce folosiți cel mai mult și ce vă place cel mai mult, care sunt plusurile, care sunt minusurile. Eu una ador cărțile tipărite, îmi place să le simt mirosul, îmi place să le răsfoiesc, îmi place să le văd oriunde și să le port cu mine. Dar de multe ori, din lipsă de timp, folosesc și cărțile audio. Sunt o norocoasă căci îmi permit să ascult cărți la serviciu. Pot să ascult în timp ce sunt la volan, în timp ce fac curat. Pe lângă asta îmi protejează ochii. Este foarte important să alegem un audiobook calitativ. Este foarte importantă calitatea și glasul cu care este narat. Eu personal ascult cărți audio cu aplicație super faină, cu niște glasuri extraordinare pe care să le tot asculți, și anume Eco Audiobooks. Dar până la urmă este important să acumulăm informație utilă pentru noi și să ne dezvoltăm imaginația, fie prin cărți tipărite, fie prin cărți audio. O să încep cu ultima carte pe care am finisat-o, și anume Codul Bunelor Maniere astăzi, de Aurelia Marinescu. O am în format audio, cât și în format fizic, după cum vedeți. Ascultând-o inițial am notat-o cu 3 steluțe. Este o ediție mai scurtă acolo. Practic nu învățasem nimic nou și mi se păruse puțin demodată. Însă, răsfoind cartea, am notat-o cu 4 steluțe. Mi-am dat seama că sunt foarte lucruri multe și noi în care nu au fost redate în acel audiobook. Mi-a plăcut și foarte mult această copertă, cu toate că o consider puțin neactuală. Poți învăța foarte multe lucruri noi și utile, cum să săruți mâna unei doamne, de exemplu, unde să o săruți și unde nu e voie să săruți o mână, cum să saluți, cum se servește masa, cum se bea cafeaua, cum se bea ceaiul și alte băuturi, ce să spunem și ce să nu spunem într-o conversație. Aici te învață chiar cum să scrii o scrisoare corect, cum să răspunzi la telefon. Sunt foarte multe lucruri utile. Mi-a plăcut foarte mult cum a scris scriitoarea această carte, un ton amuzant, de multe ori cu o critică sarcastică, ceea ce m-a amuzat de foarte multe ori. Ceea ce mi-a mai plăcut la această carte este că sunt relatate diferite exemple prin desene cu bunele maniere. Acum o să vă arăt aici un exemplu ca să vă dați seama despre ce este vorba. De exemplu, nu se sărută mâna nici pe plajă, dar nici pe bulevard sau în parc. Nu. Și aici a schițat un desen. Sau, numai domnul o ajută pe doamnă să-și pună paltonul. Nu va face nici garderobiera, nici anfitrioana. Te învață foarte, foarte multe lucruri. Eu cu siguranță o vom mai răsfoi. Aici te învață chiar cum să te comporți la o mormântare, la o nuntă, într-un restaurant, orice. Deci, Codul Bunelor Maniere astăzi. Să fii manierat, niciodată nu se va demoda. Încă o carte care te învață să faci o impresie bună, cum să faci un compliment, cum să accepti un compliment, cum să creezi energii pozitive și cum să faci oamenii ca să te asculte și să se simte bine în preajma ta. Cum să memorezi numele unei persoane. Asta chiar mi-a fost de folos. Toate acestea le poți învăța din această cărțulie micuță de Alan și Barbara Pease, Abilități de comunicare. Eu am notat-o cu 4 steluțe. Încă o carte pe care am notat-o cu 4 steluțe este Cuvinte care schimbă minți. Stăpânește limbajul convingerii, de Shelrose Charvet. De aici am aflat că am nevoie de o motivare externă pentru a face anumite lucruri, că sunt un reactiv. Am aflat de aici cum să motivez persoanele și să le înțeleg, cum să le captivez atenția și cum să îi influențez.
Cartea este foarte bună, mai ales pentru directori, pentru oamenii care vor să angajeze oameni potriviți la locul potrivit, chiar și pentru oameni simpli care vor să se înțeleagă cu persoanele din jur. Este o carte bună, care eu chiar o recomand cu cea mai mare încredere. Cred că o să vă placă, cu toate că se citește puțin mai greluț, necesită mai mult timp, dar merită. Deci, cuvinte care schimbă minți. Încă o carte de dezvoltare personală și parenting care mie mi-a plăcut este Cele 5 limbaje de iubire ale copiilor, de Gary Chapman și Ross Campbell. Această carte este foarte, foarte bună. Eu mai citisem și Cele 5 limbaje ale iubirii de Gary Chapman. Am învățat foarte mult de la acest scriitor, precum că avem 5 limbaje de iubire, serviciile, atingerile fizice, darurile, încurajările și timpul acordat. Deci dacă îți dorești ca persoana de alături să se simtă iubită și împlinită, să aibă rezervorul plin de iubire, ca să funcționeze normal, este foarte important să învățați limbajul de iubire. Ce oferă cel mai mult, ce are el nevoie cel mai mult. Și la fel, dacă vrei să fii împlinită și fericită, este foarte important să ți se vorbească pe limba ta. Așa cum eu, vorbind limba română, nu m-aș înțelege cu un german fără ca să învăț germana, tot așa nu mă voi simți împlinită și fericită dacă mi se va oferi doar daruri atunci când eu am nevoie de timp acordat. Este foarte important să înțelegem că toți suntem diferiți și toți avem nevoi diferite, toți vrem să simțim că suntem iubiți, nu doar să știm asta. Este important să iubim necondiționat, cu toate că Cele 5 limbaje de iubire o notasem cu 5 steluțe, această carte o notez cu 4 steluțe, nu pentru că este mai puțin valoroasă, ci pentru că am citit foarte multă informație pe care deja eu o știam și cumva am citit-o cu mai puțin interes. Însă o recomand cu cea mai mare încredere. Sper să vă placă. Următoarea carte este un roman de Sofia Ludenberg, Caietul cu nume pierdute. Această cărțulie ne vorbește despre o bătrânică, Doris, de 90 de ani, care își rememorează viața citind un vechi jurnal de al ei. Vorbește despre toate persoanele care au intrat și au ieșit din viața ei, despre ororile războiului. Cartea cumva mă face să mă gândesc la persoanele care intră în viața noastră și ne părăsesc, pe urmă lăsând diferite urme de tristețe, de fericire, de dezamăgire, ne lasă cu diferite lecții de viață. Romanul este citibil, este un roman ușor, cu un sfârșit previzibil, dar trist pentru mine, căci eu am un pic frică de îmbătrânire, deci am citit cartea cu nostalgie și cu strângere de inimă. Cu toate acestea o notez cu 3 steluțe jumătate. Și în sfârșit o carte de 5 steluțe. Gambitul damei Walter Tevis. Mamă, cât mi-a plăcut cartea aceasta! Am citit-o într-o noapte și puțin din dimineața următoare. Este o carte plină de suspans care te prinde și nu îți mai dă drumul. Deci, îți recomand această carte. Nu ți-o recomand dacă îți dorești să dormi la noapte. Eu zic că cărțile de genul dat sunt foarte periculoase pentru că te face să uiți de realitate, te face să te contopești cu personajele, să nu dormi noaptea, să te gândești doar la această carte. Mi-a plăcut cartea, mi-a plăcut filmul, mi-a plăcut foarte mult eroina principală, o fetiță de la orfelinat, care se îndrăgostește de șah. Toată viața ei depinde de acest joc și nu face altceva decât să se gândească la acest joc. Beth Harmon, eroina noastră principală, este foarte, foarte inteligentă, foarte determinată. Am adorat caracterul ei și inteligența ei. Am mai citit despre copii iubitori de șah.
despre orele care ei le petrec jucând șah, despre sacrificiile. Și mi se pare foarte, foarte trist pentru copiii care își petrec atât de mult timp jucând șah și fiind raționali, pe când ar putea să se joace sau să facă lucruri copilărești. Cartea este una bună, o recomand cu mare drag. Încă o carte tare, tare bună pe care eu am citit-o în 2 zile, mi-a fost recomandată de un prieten și la fel vă recomand și vouă cu mare, mare încredere. Este vorba de Acest tărâm al blândeții, de William Kent Kruger. Se aseamnă foarte mult cu Acolo unde cântă racii. Dacă nu ați citit-o, vă recomand cu mare drag. Deci, cartea aceasta este o odisee a câtorva puști scăpați din școala Lincoln, o școală, un orfelinat, copii orfani și abuzați de familiile lor. Aici, la fel, sunt foarte chinuiți, sunt pedepsiți, sunt terorizați. Am suferit foarte mult citind prin ce treceau acești copii, iar când au fugit de la orfelinat, am retrăit foarte mult cu ei să nu fie prinși, am plâns cu ei, am râs cu ei. Mi-a plăcut foarte mult personajele principale și le-am urât total pe cele negative. Deci, mă întrebam și mă minunam de capacitatea scriitorului de a transmite aceste emoții și de a simți fiecare cuvânt și fiecare pagină acestei cărți. Mi-a plăcut foarte mult și l-am admirat foarte mult pe Odi, personajul nostru principal din această carte. Mi-a plăcut iubirea lui față de oameni, revolta lui față de Dumnezeu și față de ororile vieții. Este o carte extraordinară. Eu am notat-o cu 4 steluțe jumătate. Vă recomand cu cea mai mare încredere. Sincer, mi-a plăcut foarte mult. Chiar este voluminoasă, se citește foarte, foarte repede, pentru că este foarte captivantă și foarte bună. Acest tărâm al blândeții. O carte cu tematică. Este vorba de O zi de decembrie, de Josie Silver. M-am simțit prea bătrână pentru această carte. Această carte am citit-o în format audio și nu că nu mi-a plăcut, însă cumva a fost prea romantică și prea siropoasă pentru mine, cu toate că eu iubesc cărțile romantice și siropoase, cărțile de dragoste, dramă, dar aceasta a fost prea mult pentru mine. Sunt sigură că pentru adolescenți este o carte extraordinară. Eu am notat-o cu 3 steluțe. Totuși mi-a plăcut foarte mult evoluția personajelor și prietenia dintre personajele principale din această carte. Se vorbește despre Lori, care nu credea în dragoste la prima vedere până când nu s-a îndrăgostit de un băiat pe care l-a văzut din autobuz. După aceasta l-a căutat pe băiatul acesta foarte, foarte mult timp, până când cea mai bună prietena ei, Sara, vine și îl prezintă pe iubitul ei pe nume Jack. Jack este băiatul de care este îndrăgostită Lori, pe care l-a căutat tot acest timp, și de aici pornește aventura. Triunghiul amoros. Deci, cum am spus, o carte mult mai potrivită pentru adolescenți. Am citit-o în luna decembrie, deci asta mi-a captivat atenția, denumirea și coperta destul de faină. Încă o carte cu tematica Crăciunului. Este vorba de un băiat numit Crăciun, Matt Haig. Mi-a plăcut tare mult această carte, la fel am notat-o cu 5 steluțe. Am ascultat-o audio, iar glasul cu care a fost narrat cartea a fost extraordinar. Am privit și filmul, la fel mi-a plăcut foarte mult. Este o carte magică care te face să crezi în minuni și în frumos. Este o carte care este recomandată de a fi citită de Crăciun, deoarece îți trezește spiritul de Crăciun. Este vorba despre un băiețel pe nume Crăciun care locuiește cu tatăl său într-o pădure. Ei sunt foarte, foarte săraci, de aceea tatăl lui decide să plece în căutarea elfilor.
pentru o răsplată bănească și îl lasă pe acest băiat cu mătușa lui rea și rece ca gheața. Crăciun se satură să suporte toate răutățile acestei mătuși, plus la asta este foarte dor de tatăl său și pornește în căutarea lui. În aventura lui întâlnește diferiți oameni, dușmani, prieteni, dar și elfi. Își va găsi tatăl Crăciun. Asta trebuie deja să o aflați voi din carte. Eu am ascultat-o, am răsfoit-o, am privit filmul și am rămas foarte, foarte mulțumită. Probabil să o citesc și la anul de Crăciun. Și ultima carte este la fel despre spiritul de Crăciun. Eu am ascultat-o în ziua Crăciunului. Se recomandă a fi citită sau ascultată în jurul zilei de Crăciun. Dacă nu ați citit-o, sunt sigură că foarte mulți dintre voi ați citit-o sau ascultat-o. Mie mi-a plăcut foarte, foarte mult și mă întreb de ce nu am citit-o până acum. Este o operă clasică extraordinară de Charles Dickens și anume Poveste de Crăciun. Cartea, cum v-am mai spus, o ascultasem, după asta mi-am procurat-o de la editura Corint, cu copertă extraordinară, cu diferite desene în ea, dar am făcut-o cadou unei prietene și mi-am mai procurat încă una de la Arthur, arată cam așa, este fără desene, însă conține aceeași informație și mă bucur să o am. Posibil să mi-o cumpăr și pe cea de la editura Corint la anul. Cartea poate fi citită în fiecare an, atât de extraordinară este. Am notat-o cu 5 steluțe. În ea se vorbește despre un bătrân pe nume Scrooge, foarte zgârcit, nemulțumit, care nu credea în spiritul de Crăciun și în nimic frumos. Deci era un om negativ care, până la urmă, ceva îl va schimba și îl va face într-un darnic, bun și prietenos. Trebuie doar să citiți cartea ca să aflați. Cartea m-a făcut să simt spiritul de Crăciun și să înțeleg că bunătatea și fericirea nu vine din lucrurile pe care le ai în jurul tău, ci din suflet și din inimă și că de foarte, foarte multe ori oamenii săraci pot fi mult, mult mai fericiți în jurul unei mese sărace decât oamenii bogați cu o masă îmbelșugată. Cât de important este să credem în magie, să fim buni unii cu alții și să dăruim tot ce avem noi mai bun și mai frumos. Acestea au fost toate cărțile pe care eu le-am citit ultimul timp. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit. Nu uitați de un like și de concursul care are loc pe contul meu de Instagram, Biblioteca Mirelei Arun, iubitor de carte. Cartea pe care am ales-o pentru concurs luna aceasta o veți afla de pe contul meu de Instagram. Cartea a fost aleasă după părerile și cerințele oamenilor care mă susțin pe Instagram. Vă doresc toate cele bune, vă îmbrățișez, vă pup, pa, pa!